Asta e o zi de sărbătoare. Noi obișnuim să spunem de multe ori că asta e ziua Domnului, dar astăzi chiar e ziua Domnului. Și putem să-i spunem, trăiască Domnul, exact cum a zis și David în psalm. Și vreau să vă citesc și eu un verset din Matei care spune: iată, fecioara va rămâne însărcinată, va naște un fiu și vor pune numele Emanuel. Știm ce înseamnă Emanuel? Ce înseamnă Emanuel? Dumnezeu este cu noi! Dumnezeu este cu noi! Mă aude cineva? Dumnezeu este cu noi! Asta e o veste extraordinară! Și de asta vrem să cântăm în seara asta, pentru că El este cu noi! Și vrem să-i dăm Lui toată slava, toată cinstea, toată închinarea de care suntem în stare, pentru că El este cu noi! Doar tu poți vedea sfârșitul încă de la început. Toată slava e a Lui, toată gloria e a Domnului. E plin de putere, plin de înțelepciune, El e o minune pentru noi. Toată slava e a Lui,
Dar pe tine te adorăm, într-un glas noi toți să-ți cântăm. Aleluia! Doar pe tine te adorăm, într-un glas noi toți îți cântăm. Aleluia, către tine laude înălțăm, doar pe tine te adorăm, într-un glas noi toți îți cântăm. Aleluia. Hallelujah.
noi toți îți cântăm. Aleluia, către tine laude viața, doar pe tine te adorăm. Într-un glas noi toți îți cântăm. Tu ai spus, merg eu pentru ei. Merg eu pentru ei. Merg eu, Tată, trimite-mă pe mine. Doamne, și-ți mulțumim că ai ales să fii, să vii la noi și te-ai făcut asemenea nouă. Dumnezeu care a făcut cerurile și pământ. Și-ți mulțumim în seara asta pentru tot. Nu avem cuvinte să-ți spunem cât de mult îți mulțumim și cât de recunoscători suntem. Nu avem. Și ne aducem pe noi așa cum suntem și ne punem la picioarele tale și spunem că te iubim și îți mulțumim că noi avem o speranță care nu se clatină. Noi avem o nădejde, noi știm că tu într-o zi te vei întoarce. Așa cum tu ai venit, așa tu vei reveni. Tu vei veni din nou. Și îți mulțumim că te vom vedea față în față. Doamne, și îți mulțumim și sărbătorim de pe acum ziua aceea. Și spunem, Doamne, vino mai curând. Doamne, vino mai curând. Pregătește-te, tu fii gata, căci vine Iisus. Tu vii din nou.
toți vrășmașii cum te-a iertat Dumnezeu. Iubește-i pe toți, inspiră-ți urmașii cu dragostea lui Iisus. Pregătește-te, tu fii gata, fiecare își va primi răsplata. Pregătește-te, tu fii gata, căci vine Iisus. Pregătește-te, tu fii gata, fiecare își va primi răsplata. Pregătește-te, tu fii gata, căci vine. Suntem în astă lume, dar mergem pe drumul spre cer. Comoara ne este în suflet și în inim, nădejdea vie în Iisus. Pregătește-te, tu fii gata, fiecare își va primi răsplata. Pregătește-te, tu fii gata, căci vine Iisus. Pregătește-te, tu fii gata, fiecare își va primi răsplata. Pregătește-te, tu fii gata, căci vine Iisus. Hai să vegem pe a noastră cale, să fim treci, să nu obosim. Când El va veni, cununa ne așteaptă și slava ne va primi. Pregătește-te, tu fii gata, fiecare își va primi răsplata. Pregătește-te, tu fii gata, căci vine Iisus. Pregătește-te, tu fii gata, fiecare își va primi răsplata. Pregătește-te, tu fii gata, căci vine Iisus. Pregătește-te, tu fii gata, căci vine Iisus. Pregătește-te, tu fii gata, fiecare își va primi răsplata. Pregătește-te, tu fii gata, căci vine. Să facem ceva în continuare, aș vrea să te întorci la cineva de lângă tine și aș vrea să îi cânti refrenul ăsta și să-i spui: pregătește-te, fii gata, pregătește-te căci vine Iisus. Ok? Să ne cântăm așa unii altora, să ne încurajăm. Cuvântul lui Dumnezeu spune să ne încurajăm, să ne împărbătăm și asta e o încurajare, să ne cântăm unii altora. Pregătește-te, tu fii gata, fiecare își va primi răsplata. Pregătește-te, tu fii gata, căci vine Iisus. Pregătește-te, tu fii gata,
Pregătește-te, tu fii gata, căci vine Iisus. Ce sărbătorim noi astăzi? Ziua Domnului, nașterea Domnului. Ei, și vrem să cântăm în continuare cântece care vorbesc despre asta. Despre ce e important că s-a născut Hristos în inima noastră. Astăzi e Crăciun și oamenii spun că e ziua ta. Este ziua ta. Casa și-o împărătesc, toate strălucesc, este ziua ta. Este ziua ta. În bucuria lor uită pe Mântuitor. Fă-i loc lui Iisus în inima ta. La ușa nu o lăsa. Primește-mi în casa ta. Primește-mi în casa ta. E dau tot ce am mai bun celor ce iubesc. Este ziua ta. Este ziua ta. În bucuria lor uită pe Mântuitor. Fă-i loc lui Iisus în inima ta. La ușă nu-l lăsa. Speranță, să dea putere, să dea vindecare, să dea libertate, să dea bucurie, să dea dragoste. El este Cel care ne întregește, El este Cel care ne-a făcut să ne naștem din nou pe când noi eram morți în păcatele și în greșelile noastre.
siguranță, o lume întreagă era. Fără putere, fără viață, scăpare nu aveam. Fără speranță, nesiguranță, o lume întreagă era. Fără putere, fără viață, scăpare nu aveam. În întunericul fără sfârșit, lumina lumii a răsărit. Ce dragoste fără sfârșit am cunoscut când pe lume tu ai venit. Ce pace fără înțeles am primit când tu m-ai ales. Ce dragoste fără sfârșit am cunoscut când pe lume tu ai venit. Ce pace fără înțeles am primit când tu m-ai ales. M-ai ales. Plin de speranță privesc înainte, un fiu s-a născut. A venit să salveze o lume întreagă, viață ne-a adus. Plin de speranță privesc înainte, un fiu s-a născut. Să salveze o lume întreagă, viață mi-a adus. În smerenie îmbrăcat, dragostea mare și-a arătat. Ce dragoste fără sfârșit am cunoscut când pe lume tu ai venit. Ce pace fără înțeles am primit când tu. Dragoste fără sfârșit am cunoscut când pe lume tu ai venit. Ce pace fără înțeles am primit când tu m-ai ales. M-ai ales. M-ai ales. M-ai ales. Ce lucru grozav că Dumnezeu ne-a ales. Suntem speciali, suntem aleși. Suntem aleși. Și mă bucur pentru fiecare din locul acesta. Și vreau să spun, ești special în ochii lui Dumnezeu. Ești special în ochii lui Dumnezeu. În inima lui Dumnezeu, fiecare din noi avem un loc special. Hai să mai spunem încă o dată, Marcus. Fără speranță, nesiguranță.
scăpare nu aveam. Fără speranță, nesiguranță, o lume întreagă era. Fără putere, fără viață, scăpare nu aveam. În întunericul fără sfârșit, lumina lumii a răsărit. Și dragoste fără sfârșit am cunoscut când pe lume tu ai venit. Ce pace fără înțeles am primit când tu m-ai ales. Și dragoste fără sfârșit am cunoscut când pe lume tu ai venit. Ce pace fără înțeles am primit când tu m-ai ales. M-ai ales. Ca să asculte, să părăsească gloria cerească și să vină. A ales să vină în locul nostru. Așa că suntem mari beneficiari a unei alegeri divine. Tatăl a ales să trimită pe Fiul pentru noi, ca să avem mântuirea. Fiul a ales să vină pentru fiecare din noi. Pentru aceasta. Și este grozav lucrul acesta. El merită închinare, merită să primească lauda, merită să primească toată cinstea și ne bucurăm de acest lucru. Haideți să, în cele ce urmează să îl ascultăm pe Romeo. El a pregătit câteva colinde pentru seara aceasta. Este un timp în care cântecul are prioritate. Și vreau să vă spun că de fapt cântecul are prioritate în împărăție. În împărăție se cântă, în împărăție
lauda are prioritate. Și în seara aceasta vrem să-L lăudăm pe Dumnezeu pentru tot ceea ce a făcut El, pentru tot ceea ce a adus peste viața noastră. Și îi mulțumim pentru un favor extraordinar ca să fim aleși. Și Raul o să-și facă exercițiile la clape. Oh!
Acolo dacă au ajuns stea nor li s-a ascuns și le-a fost a se plimba prin oraș Stay.
cerceată de înger cântând. Magii au venit și s-au închinat lui Iisus Mesia. Această seară împreună la sărbătoarea nașterii Domnului Iisus. Cred că aceasta este expresia corectă, expresia reală a lucrurilor, pentru că astăzi este aniversarea nașterii Mântuitorului nostru, nașterea lui Iisus Hristos. Și El este în centrul atenției noastre. Așa că, indiferent de genul muzical, cântecele noastre, sau indiferent de moment, indiferent de momentul istoric, cronologic, totul este despre El. De fapt, e Crăciun pentru noi în fiecare zi, în fiecare întâlnire. Pentru că totul este despre El. Totul este închinat Lui. Totul vorbește despre El. Și cred că viața noastră în întregime vorbește despre El. Astăzi căutam niște colinde pe YouTube, așa să mă mai familiarizez, să văd ce mai sunt. Și bineînțeles că sunt o grămadă de tot felul de colinde, căutam în special cele internaționale, tot felul de legate de spiritul Crăciunului și de toate. La un moment dat mi-a tras atenția pe cursor, nu mai amintesc exact expresia, era Christ-centered sau ceva de genul ăsta, adică centrate pe Hristos. Am zis, wow, e bun, e ok. Cine s-a gândit și la asta? Adică să le separe pe cele care sunt la grămadă, care sunt de orice altceva, doar numai despre spiritul și despre sărbători, de cele care sunt adevărate, adică centrate pe Hristos. Și despre asta este vorba în seara aceasta. Despre Hristos, despre nașterea Lui, despre Cel care este centrul atenției și vieții noastre. Știți, cei care mă cunoașteți, că nu sunt un mare iubitor de tradiții. Și nu pentru că nu sunt și tradiții bune, e plăcut de Crăciun să fii împreună cu familia, e plăcut să primești daruri, e plăcut și să dai daruri. Adică Biblia spune că e ferice cel care, mai ferice cel care dă decât cel care primește, așa că Vali, nu fi supărat pe acest lucru. Dar supărarea mea pe tradiții este că ele înlocuiesc realitatea lucrurilor. Este că de multe ori și în cele mai multe cazuri diavolul este mare maestru, mare maestru cu deturnarea atenției de la lucrurile esențiale, de la lucrurile bazice, spre lucruri colaterale lipsite de importanță sau pe planul care trebuie să fie planul 2, 3 și așa mai departe. Așa cum este,
chiar însă și cu denumirea. Spunem că e sărbătoarea de Crăciun, dar denumirea de Crăciun este de origine păgână. Este un zeu solar foarte cunoscut populațiilor indo-europene și la celți și popoare germanice, slav și chiar și getodaci, care se închinau unui zeu soare și care aveau diverse tradiții legate de solstițiul de iarnă atunci când era celebrat acest zeu Crăciun sau Creator, o transliterare mai veche. Unele ritualuri, iată cum marcau Crăciunul. În primul rând, se ardea un butuc în noaptea ajunului. Cum spuneam mai devreme, obicei care era și la getodaci. Se aprindea un butuc care era aruncat la vale de pe coline. Un alt obicei însemna aprinderea focurilor în dimineața de Crăciun, tot pentru celebrarea acestui zeu. Ce se întâmplă este că mai târziu, pentru a atrage prozeliți și a face mai ușoară tranziția, Crăciun a fost creștinizat. El a fost inclus în povești, așa zis, creștine. Una dintre ele apare și în cărțile de religie în clasele primare, care este o legendă, o poveste. Absolut nicio legătură cu realitatea. Probabil unii dintre voi ați auzit de Crăciun, care a fost un cioban foarte rău la suflet și care a refuzat să o primească pe Fecioara Maria, da, știți povestea, să nască în stâna lui. Pentru că s-a supărat foarte tare, era un om tip foarte violent, așa, Crăciun i-a tăiat mâinile Crăciunesei și automat apoi Fecioara Maria a făcut o minune și mâinile i-au fost lipite și și-a revenit. Și Crăciun acesta a fost foarte mirat și apoi a devenit primul creștin. Și a schimbat obiceiurile și a început să facă daruri, să dea daruri altora. Hello! Ce legătură are asta cu creștinismul? Ce legătură are cu Hristos? Ce legătură are cu viața lui Hristos, cu misiunea lui, cu scripturile? Nimic. Așa ca și majoritatea tradițiilor legate de aceste lucruri. Pentru că nu o să reușesc să schimbă denumirea, așa cum n-am reușit nici cu rusalile, un alt meci pe care l-am, cu o altă sărbătoare păgână, dar dacă nu reușim să schimbăm denumirile, haideți să dăm altă valoare acestor sărbători. Haideți să vedem semnificația lor. Haideți să vedem, să le redăm valoarea și să le celebrăm, să le sărbătorim. Așa cum intenționează Dumnezeu. Sărbătorile sunt un lucru pe care Dumnezeu ne-a arătat în Vechiul Testament că este un lucru pe care îl vrea din viața credincioșilor. De ce? Sărbătoarea este o întrerupere din mersul uzual, obișnuit, al lucrurilor care ne macină, care ne prinde într-un anumit ritm. Este o rupere de ritm în care atenția noastră să fie centrată mai mult și mai mult pe Dumnezeu. Vă reamintesc? Acesta a fost motivul în care în Vechiul Testament Dumnezeu a spus să fie sărbători și a pus anumite sărbători în care omul, începând cu sabatul, a șaptea zi, o zi din săptămână în care Dumnezeu să fie în centrul atenției, în care nicio altă muncă, nimic să nu-l abată pe om, să le bată atenția, ci Dumnezeu, la fel și cu aceste sărbători. E foarte bine să sărbătorim, dar haideți să înțelegem esențialul. Să nu ratăm esențialul. Dincolo de cârnați, prăjituri, cadouri, brad și alte lucruri. Apropo, și bradul este tot de origine păgână germanică. Copacul sacru care era celebrat și care, ia că ne-am trezit și cu el în tradiția creștină. Iată că și el a fost creștinizat împreună cu alte și cu alte lucruri. Și după secolul IV chiar sunt destule încât oamenii, majoritatea creștinilor, și aici să-mi suportați vreau niște ghilimele, nu mai înțeleg, de fapt, creștinismul. Și, din păcate, unii nu se mai întorc nici la Scriptură. Pentru această seară mi-am propus câteva învățăminte de Crăciun. Adică câteva accente care să ne aducă atenția înspre acest eveniment și care au potențialul să ne schimbe viața. Până la urmă, e important că atunci când interacționăm cu o sărbătoare și mai ales când interacționăm cu Cuvântul lui Dumnezeu, acest lucru să ne schimbe viața. Acest lucru să dea o altă direcție vieții noastre.
primul lucru pe care aș vrea să-l învățăm este nu renunța la rugăciune. Experiența lui Zaharia și a Elisabetei ne vorbește despre acest lucru important. Să nu renunți la rugăciune niciodată. Știți istoria lui Zaharia și a Elisabetei? Cum toată viața și-au dorit copii, era o binecuvântare în poporul Israel să ai copii și binecuvântările erau în funcție de câți copii aveai, așa era să cotit binecuvântat în Israel, dar ei nu aveau nici măcar unul și ani au trecut și erau în vârstă. Dar Dumnezeu a zis, ok, am văzut credincioșia voastră, am văzut totul. Eu nu doar că o să vă dau un copil la bătrânețe, dar o să vă dau și un copil special, extraordinar. Nu doar că o să vă dau un copil, dar va fi unul extraordinar. Și știți copilul pe care l-au primit. Domnul Iisus spune că este până la Hristos cel mai mare om care s-a născut dintr-o femeie care a locuit pe acest pământ. Ioan Botezătorul este titanul, am putea spune, care îl putem socoti pentru toată era vechi testamentală. Pentru tot ce înseamnă Vechiul Testament, Ioan este pus de Domnul Iisus în poziția de number one, de cel mai important. Cel care a pregătit calea Domnului. Cel care a fost, l-a văzut și i-a recunoscut primul, i-a recunoscut misiunea și chemarea. Nu renunța la rugăciune. Sunt lucruri și motive în viața ta. Sunt așteptări ale tale și ale vieții tale. Și aș vrea ca astăzi, de sărbătoarea nașterii Domnului, să-ți readuc aminte. Nu renunța la visul tău. Roagă-te pentru el, așteaptă, crede că Dumnezeu va fi lângă tine și alături de tine. Și o să-ți dea nu doar ce aștepți, un copil, nu doar ceea ce vrei tu, o să-ți dea ceva extraordinar. Ceva care te va scoate din anonimat. Ceva care te va pune în galeria oamenilor credinței. A doua lecție, a doua învățătură pe care vreau să învățăm cu ocazia aceasta este clădește-ți viața pe fundația credinței. E important pe ce ne clădim viața. Cum ne trăim viața? Ne trăim viața doar în ritmul anului, al zilor lucrătoare, a muncii extenuante și mai așteptăm și sărbătorile să vedem tradițiile, să mai vedem anumite lucruri și au trecut și trec foarte repede. Le așteptăm cu frigurare și așteptăm să vină odată. Dar vestea proastă e că trec foarte repede. Se duc zilele astea așa de repede și iarăși reintrăm. Pe ce ne trăim viața? Pe niște deadline-uri de la job? Pe niște așteptări? Încurajarea mea astăzi este să ne trăim viața pe fundația credinței. Și aici avem exemplul vieții Mariei și a lui Iosif. În Luca, capitolul 1, vedem că îngerul Gavril vine la Maria și spune și aduce o veste. Și spune, el va fi mare, adică copilul, hai să citesc versetul 31. Și iată că vei rămâne însărcinată și vei naște un fiu, căruia îi vei pune numele Iisus. El va fi mare și va fi chemat Fiul cel Preanalt și Domnul Dumnezeu îi va da scaunul domnului al tatălui său, David. Maria spune, ok, wow, fine, e super. O problemă avem. Pentru asta e nevoie și de un bărbat. Și pe ăla nu-l am încă. E o poveste, așa. E, dar nu-l am încă. Iar îngerul îi spune un lucru. Versetul 37. Căci niciun cuvânt de la Dumnezeu nu este lipsit de putere. Am spus și cu altă ocazie, alte traduceri, în engleză NIV spune, nimic nu este imposibil cu Dumnezeu. Un lucru care a fost fundația credinței Mariei. Și a înțeles, ok, e o provocare, e cam ciudat, mă risc cam mult, sunt inconveniente, sunt greutăți, sunt lucruri legate de acest lucru. Dar a înțeles un lucru, a crezut. Mi-a spus Dumnezeu, spune Maria mai departe, sunt roaba Domnului, facă-mi-se toate cuvintele pe care le-ai spus. Dacă Dumnezeu a zis asta, ok, cred, voi merge pentru asta, voi trăi pentru asta, voi lupta pentru asta, voi aștepta să se vadă lucrurile astea. Dacă le-a spus Dumnezeu, viața mea va fi bazată pe aceste cuvinte, pe aceste lucruri. Și Maria și-a trăit viața pe asta. Vedem mai departe, în capitolul 2, versetul 19,
Maria păstra toate cuvintele acelea și se gândea la ele în inima ei. Apoi mai departe sunt alte momente din viața lui Iisus la 12 ani și mai departe și spune, Maria păstra cuvintele astea. Maria se încuraja, zicea, îngerul mi-a spus că el va fi Mesia, că el va fi domnitorul, că el va lua tronul lui David. Îngerul mi-a spus lucrurile astea, asta cred, asta aleg, pe asta se bazează viața mea. Este departe, luminița e mică, tunelul e mare, dar acolo este soarele. Acolo este soarele neprihănirii și acolo este sfârșitul. Maria și Iosif, care s-a adăugat viziunii, și Iosif care a crezut, și el, e nedrept să nu-l pomenim și pe el, să vorbim mai de Maria și Iosif, a fost partener și a fost parte în această viziune. Oamenii aceștia au crezut în ceea ce Dumnezeu le-a spus. Au crezut în destinul pe care Dumnezeu le-a spus și și-au trăit viața în direcția asta. Dumnezeu le-a dat o misiune, Dumnezeu le-a dat o chemare și ei au răspuns în credință. Ce putem învăța doar din această lecție pentru noi? Vreau să spun că Dumnezeu crede în tine. Dumnezeu crede în tine și în realizarea ta. Dumnezeu crede în viața ta. Dumnezeu crede în fericirea ta. Dumnezeu crede în împlinirea ta. Tu ești astăzi Maria și Iosif. Tu ești astăzi unul care stă în față, sau în față poate anumite provocări, vise mari pe care Dumnezeu le are pentru tine. Știți care e poate îndoiala ta? Ok, dar sunt greutăți, dar sunt pericole, sunt probleme, dar poate mai e și ceva rușine pe acolo, dar poate nu știu cum va fi, dar nu știu cum o să mă accepte unii, dar nu știu cum ar accepta alții, nu știu. Dragul meu, nu cred că a fost ușor pentru Maria. Nu cred că a fost foarte ușor. Dar a privit în balanță un singur lucru. A spus Dumnezeu, se va împlini. A spus Dumnezeu, asta voi crede, pentru asta trăiesc și voi merge înainte. Vreau să spun, Dumnezeu crede cu adevărat în tine. Dumnezeu crede în realizarea ta și crede în destinul tău. Ar fi bine să începi să crezi și tu. Ar fi bine să începi să vezi și tu. Când înțelegi aceste lucruri și vezi în tine și în cei din jur destinul pe care Dumnezeu îl are pentru tine, vreau să spun, să revin la versetul 37, cu Dumnezeu toate lucrurile sunt posibile. Cu Dumnezeu toate lucrurile sunt posibile. Vreau să ilustrez, e o ilustrație pe care am citit-o în aceste zile, este un caz real, o întâmplare reală, este istoria lui Jean o Thompson, o profesoară de clasa 5-a și elevul ei, Teddy Stoddard. Și pentru ca să fiu mai cursiv, am să citesc, am să, pentru a fi cursiv și pentru a nu uita unele detalii. Această profesoară a văzut acest copil, Teddy, că nu se juca cu alți copii, hainele lui erau mai tot timpul murdare și desuri cam avea nevoie de duș. Un băiețel trist tot timpul. De curiozitate s-a uitat peste caracterizările școlare din anii anteriori. Clasa 1. Teddy era un elev strălucitor, curios și foarte vesel. Își face temele la timp și are bune maniere. E o bucurie să-l ai în jur. Clasa 2. Teddy este un elev iubit de colegi, dar supărat că mama lui e bolnavă în fază terminală și viața acasă parcă e o luptă continuă. Clasa 3. Teddy se luptă din greu cu acceptarea morții mamei și dacă nu se întâmplă ceva, viața lui va fi afectată. Clasa a patra. Teddy este retras tot timpul și nu e prea interesat de școală. Nu are prieteni și uneori adorme în clasă. Mereu e întârziat și poate devine o problemă. Clasa a cincea, ați auzit deja. Era aproape Crăciunul. Ultima zi de școală și petrecerea de Crăciun. Copiii și-au adus cadourile pentru doamna profesoară, împachetate frumos în hârtie colorate și cu fundițe. Cu excepția lui Teddy, care avea cadoul împachetat în ambalaj de carton maro. Doamna Thompson a deschis cadoul lui, a găsit o brățară cu câteva pietre lipsă și o sticlă de parfum cu doar vreun sfert de conținut. Ceilalți copii au început să râdă. Dar doamna și-a pus brățara și a spus, e drăguță. Apoi s-a dat cu parfum. După petrecere, Teddy a făcut o remarcă. Astăzi, doamna Thompson, ați avut același miros ca și al mamei.
După ce a plecat copiii, a izbucnit în lacrimi. De atunci, a căpătat un nou interes în învățarea lui Teddy. A început să lucreze diferit cu el. Cu cât îl încuraja mai mult, cu atât mai repede îl răspundea. Până la sfârșitul anului a devenit unul dintre cei mai inteligenți copii din clasă. Un an mai târziu, a găsit un bilețel sub ușă de la Teddy, în care spunea că dintre toți profesorii, ea este favorita lui. După 6 ani a primit un alt bilețel pe sub ușă, în care spunea că a terminat liceul, al treilea din clasă, și că ea este încă profesoara favorită. După alți 4 ani, a primit o scrisoare în care spunea că a absolvit college cu cea mai înaltă distinție și că ea este încă profesoara lui favorită. După alți 2 ani, a primit o altă scrisoare în care îi transmitea aprecierile lui pentru meritele ei profesionale și că este încă favorita lui, semnată Theodore Stoddard, MD, Master of Divinity. După încă un an, doamna Thompson a primit o scrisoare în care Teddy o anunța că se căsătorește. Și cum tatăl îi murise cu câțiva ani în urmă, se întreba dacă ar accepta să stea în locul destinat mamei Mirelui la acest eveniment. Doamna Thompson a participat la nuntă și a avut același miros ca și cu câțiva ani în urmă, în acea ultimă zi de școală, înainte de vacanța de Crăciun. Transformările vin în viața ta atunci când crezi că toate lucrurile sunt cu putință celui care crede. Când crezi că la Dumnezeu nu este nimic imposibil, toate transformările sunt posibile. Iisus a venit pe pământ ca un bebeluș, ca fiul unic al lui Dumnezeu, care s-a smerit și a devenit om. Și știi de ce? Pentru că a crezut în tine. Pentru că a crezut în mine. Pentru că a crezut în ceea ce noi putem să fim și să devenim. Pentru că a crezut în valoarea noastră. A crezut că dincolo de schimonoselile, dincolo de urățenia pe care păcatul o produce și a produs-o în noi, dincolo de asta este un destin măreț. Că dincolo de lucrurile astea este ceva valoros în mine și în tine. Dumnezeu a crezut în mine și în tine. Lecția de astăzi din viața Mariei și a lui Iosif, din viața lui Teddy Stoddard, este: crede în Dumnezeu pentru cuvintele Lui și apoi crede în tine. Că tu ești favoritul Lui. Că tu ești cel pe care Dumnezeu vrea să-L binecuvânteze și vrea să-ți dea un destin deosebit. Și vrea să producă ceva special cu viața ta. Ultima lecție pe care aș vrea să o trecem în revistă în seara asta este viața dedicată spre slava lui Dumnezeu. Aceasta este din viața păstorilor. Păstorii cei umili, care au experimentat o transformare în viața lor. Ce poate fi mai banal decât viața unui cioban? N-am crezut că poate să fie. Acum câteva zile am văzut că poate să fie ceva. Niște parlamentari vânători să dea o lege care să limiteze numărul de câini. I-a scos din letargie și i-a scos din anonimat și din plictiseala lor. Dar altfel, viața lor este foarte plictisitoare, lipsită de multe evenimente majore, lipsită de lucruri spectaculoase. Viața lor este foarte predictibilă și fără prea mari schimbări și, cum spuneam mai devreme, nu foarte spectaculoase. De obicei, și dacă e vară, ei sunt pe zone montane, e frig, sunt blocați, izolat cu o grămadă de oi. Ce își pot dori mai mult în fiecare zi este să vină noaptea și să doarmă. Apoi nu e o meserie foarte bănoasă. E una de supraviețuire. Majoritatea trăiesc, sunt ciobani pe mâncare și pe, mai putem spune, de condiții de cazare. Și pe foarte puțin bani pe lângă. Trăiesc în izolare, fără respect. Când zici cioban, oier, nu are deloc o conotație foarte pozitivă. Nici în societatea noastră, dar vreau să spun că nici în altele. Nu ți inspire respect. Nu e visul oricărei femei să se mărite cu un cioban. Nu, fetelor. Spuneam, statutul lor este unul umil.
Nu prea le pasă oamenilor de soarta lor. Ați văzut și cu legea asta. L-a întrebat cineva pe cioban cam câți câini are nevoie sau ceva. N-a întrebat nimeni. Se pot gândi poate unor că nici măcar Dumnezeu nu e interesat de ei. Sau i-a uitat. Nu sunt la curent cu niciun eveniment din ce se întâmplă în lume. Nu știu evenimente care sunt în lumea asta. Absolut nimic. Am găsit asta apropo de cântecele din așa. Inclusiv un cântec renumit. Nothing ever happens to a shepherd. Nimic special nu se întâmplă în viața lor sau nu sunt în atenția. Ce poate să fie? E banal. Totul e banal legat de ei. Vreau să spun mai mult. În tradiția rabinică, un cioban era pe același nivel cu o prostituată, un bețiv sau alți dependenți. Nu erau acceptați în sinagogă, erau proscriși, neacceptați în sinagogă, mai mult decât atât cuvântul lor nu era acceptat în tribunal. Acestora le-a dus cuvântul, îngerul, pe aceștia i-a găsit îngerul să le spună vestea naștere unui mântuitor. N-a mers nici la aristocrație, nici aristocrația economică, politică, nici cea religioasă să vină cu vestea asta. Și în acea noapte specială, un înger a apărut în fața păstorilor și gloria Domnului strălucea în jurul lor. Păstorii au fost foarte speriați, ei care n-au parte de atenție din partea nimănui, au fost dintr-o dată în lumina reflectoarelor. Dintr-o dată au fost vedete. Îngerul le-a spus, nu vă temeți, pentru că vă aduc o veste bună. Va fi o veste bună pentru tot norodul. Și am început cu voi. Spuneți despre ei că au mers, și nu vreau să intru peste detaliile celelalte, au mers, au văzut, și versetul 20, și păstorii s-au întors, slăvind și lăudând pe Dumnezeu pentru toate cele ce auzisele și văzusele și care erau întocmai cum li se spusese. S-au întors plini de bucurie. Au uitat că sunt niște ciobani nerespectați, cu o viață plicticoasă și fără sens, fără mare importanță și că destinul lor nu este unul vizibil pentru nimeni. Păstorii au devenit oameni notorii, au devenit vedete. Sunt primii care au primit vestea nașterii Domnului. Sunt primii care au văzut pruncul la iesle. Sunt primii care au primit vestea Mântuitorului venit în lume. Frica lor s-a transformat în bucurie. Nedumerirea lor s-a transformat în mirare. O răscumpărare pentru tagma lor proscrisă, dar mai mult decât atât. A fost cei care au primit vestea. Mântuirea este și pentru ei. Dumnezeu îi are în atenție și pe ei. Și ultimii oameni, și cei mai neimportanți din punct de vedere al normelor umane, sunt importanți pentru Dumnezeu. Orice om este important și este în atenția lui Dumnezeu. Dar scopul vieții noastre, indiferent cum suntem, unde suntem pe scara socială, este să-L onorăm și să-L lăudăm pe Dumnezeu. Și ultimul cioban este chemat să-L laude pe Dumnezeu. Și fiecare dintre noi, și împărați, și directori, și angajați, și femei de servici, și ingineri, și de orice altă meserie, suntem chemați să-L lăudăm pe același Dumnezeu. Suntem chemați să-L glorificăm pe Iisus Domnul. Suntem chemați să-L glorificăm și să-L lăsăm pe El. Pentru că mântuirea este universală și este destinată tuturor. Vreau acum în încheiere să vă aduc aminte. Învățămintele de Crăciun. Maria, Elisabeta și Zaharia ne-au învățat că trebuie să ne rugăm continuu. Că trebuie să ne rugăm și să nu încetăm să credem. Maria și Iosif ne-au învățat o altă lecție importantă. Viața noastră să fie clădită pe fundația credinței. Să credem în ceea ce are Dumnezeu special pentru noi. Să credem în destinul măreț care l-are Dumnezeu pentru noi. Și indiferent de greutăți, de probleme, de dificultăți, să mergem pentru visul acela și să credem în el. Lecția păstorilor este, indiferent care este poziția noastră socială, indiferent care este locul nostru în societate, mântuirea este pentru fiecare. Mântuirea este pentru fiecare dintre noi. Și scopul vieții noastre este să-L lăudăm și să-L glorificăm pe El. Dumnezeu să vă binecuvânteze, să aveți o aniversare specială cu Hristos. Amin.